Bună, dragul meu Scorpion, bine te-am găsit, bine ai venit la citirea ta pentru energia lunii ianuarie 2023. Sper că ai avut un an bun. Drept urmare îți urez în noul an să fii sănătos. Vă doresc tuturor să aveți parte de iubire, de împlinire, de oameni minunați în jurul vostru, să treceți cu ușurință peste micile provocări ale vieții, pentru că toți le avem, să ajungeți la un nivel de vindecare a sufletului bine meritat și mult dorit de noi toți, să aveți parte de toată iubirea, așa cum vă doriți voi, de sănătate și de liniște. Haideți să vedem împreună ce ne aduce minunatul an 2023, mai ales luna ianuarie, căci despre ea este vorba. Pentru Scorpion, până pe 16 mai, oricum îl avem pe Jupiter în berbec, care ne ajută în foarte multe direcții din viața noastră. În primul rând, la curaj. În al doilea rând, să întreprindem lucruri pe care în mod normal nu le-am fi făcut. Să ne redefinim eul. Să avem acel aplomb, acea determinare către pasiunile noastre, către tot ce visăm, către tot ce ne dorim și să le ducem la bun sfârșit. Pentru Scorpion, ianuarie 2023. Pentru voi simt că efectiv acum este momentul în care zarurile sunt în aer. Am avut așa un flash, o viziune în fața ochilor cu o mână care aruncă zarurile. Și zarurile sunt în aer și se rostogolesc. Deci, dragii mei, fiți cu băgare de seamă la ce gânduri aveți, la ce dorințe vă puneți, pentru că le manifestați. Însă voi poate știți cel mai bine, manifestăm ceea ce suntem, nu ceea ce ne dorim. Drept urmare, uitați-vă către suflet, gândiți-vă bine la lucrurile importante din viața voastră și așa mai departe. Haideți să începem cu mesajul din partea Universului, să spunem, din partea divinității. Mesajul de bază care vine în ianuarie pentru voi, peste care putem construi. Iată că au ieșit două. Foarte frumos. Schimbări. Și acest mesaj a ieșit, cred că și la Taur, fix în opoziție cu voi. Au ieșit două luăm. Bun. Mesajele pentru voi sunt următoarele. Trăiești în poezie, trăiești în armonie, trăiești în frumos. Ce este poezia? Artă. Trăim artistic, trăim din suflet, trăim în iubire. Și aici avem schimbări. Fie schimbări la nivel de iubire, din punctul meu de vedere mistic și metafizic aici, pentru voi văd o resetare. Stop și de la capăt. Vom vedea în ce direcție. Văd din eter, efectiv, din planul subtil, din lumea nevăzută, pe care voi sunteți artiști la o percepe, o schimbare pe partea de energie feminină. Intrăm într-o stare de recepție, lăsăm cumva lucrurile să vină către noi, manifestăm fără a interfera, fără a bruia, forța energiei, da? Fabulos. Aici avem 1 și 0, 10, care înseamnă resetare. Punct și de la capăt. Foarte frumos. Mesajul pentru voi, nici nu se putea altfel. Să vedem mai departe. S-au ascuns niște cărți. Interesant mesajul. Se ascunde ceva de voi. Nu neapărat un lucru necurat. Căutați ceva. Parcă nu puteți să puneți degetul pe ei. Ca și când aveți un gând și mereu un lapsus. Nu puteți articula, nu puteți conține o informație. Primul mesaj. Un mesaj. Un mesaj. Este o lună a comunicării în relație, în iubire, pentru că am culoarea verde și stau pe roșu. Am 3 culori aici, nu știu dacă știți, culorile RGB-ului, RGB-ului, culorile proiecției,
ca și la ecranele noastre, roșu culoarea de bază a stabilității, albastru culoarea emoțiilor și verde iubire. Niște mesaje poate în legătură cu relația voastră sau niște mesaje bune de suflet cu cei din jur, să ne amintim, poetice sau bune, cu tâlc, cu înțeles profund. Aici avem pierderea. Nu sunteți singurul semn căruia i-a ieșit această carte. Avem o pierdere, undeva voi ați pariat totul sau nimic și posibil în luna ianuarie să faceți lumină, să schimbați această pierdere, să transformați, să transmutați pierderea în câștig. În câștig. Vedeți cum funcționează intuiția? Evident, norocul. Veți transforma, voi sunteți în stadiul de metamorfoză, efectiv. Toți scorpionii pe care îi cunosc acum transcend anumite obstacole, închid cicluri, mai ales că Pluto, planeta care este co-guvernator alături de Marte a Scorpionului, va face un salt, da? Va trece din Capricorn în Vărsător anul acesta. Este o karmă de generații, este o karmă de neam, pentru că noi în ADN avem memorie celulară și energetică. Societatea, lumea în care trăim, planeta, are nevoie de voi, dragii mei, de puterea voastră mistică, de ajutorul vostru. Și iubire, exact cum spuneam, cărțile susțin intuiția mea și spun schimbări în iubire, schimbări în relație, pierderea voastră devine un câștig. Să vedem și în ce direcție. Fabulos, alchimiști sunteți, parol, mă înclin. Bun, bun. Avem Marea Preoteasă, ca voi nimeni alții, la nivel intuitiv, la nivel de clar știință. Intrați într-o cameră și voi știți exact ce se petrece acolo. Avem Cavalerul de bâte, acțiune, 5 de bâte, un conflict, 10 de monede, stabilitate și 3 de cupe, bucurie. De la conflict la bucurie, de la agonie la extaz. Dragii mei, pentru voi luna ianuarie intră efectiv în forță energetic, veți manifesta sau ajungeți la niște concluzii sau în sfârșit articulați, spuneți cu voce tare ceva ce trebuie spus, știți exact ce aveți de făcut, cum să ieșiți din acest conflict, cum să încheiați, nu să evitați, nu să pansați o rană din trecut. Fie neînțelegeri cu familia, fie ceva conflicte pe la serviciu, fie efectiv un posibil conflict sau provocări alături de persoana iubită, pentru că asta va fi pentru voi un câștig. 10 de monede vorbește despre stabilitate, regat și împărat. Domnesc în regatul meu și nimeni nu mi-l mai ia. Nimeni nu mă dă jos din tronul meu, mie cuvenit prin drept, prin naștere și bucurie. Veți manifesta o bucurie enormă aici, iar lucrurile se vor întâmpla așa, cu o repeziciune ieșită din comun în luna ianuarie pentru voi. Să ne reamintim că Marte este încă retrograd în Gemeni, Marte este guvernatorul Scorpionului, ca și al Berbecului de altfel, și cumva Gemeni guvernează comunicarea, mesajul acesta care la început, sau comunicarea care poate la început este anevoioasă, se reia și se transformă, se alchimizează. Din întuneric văd lumina. Fabulos! Fabulos, dragii mei! Ador etalările pentru scorpioni. Mă simt acasă, nu știu de ce. Așa, să vedem mai departe. 5-ul ăla de bâte mă interesează, ce-i cu el. Iată, regele de bâte.
Cinciul acela este o luptă pentru orgolii, aceasta este o carte a leului, a voinței sufletului. Veți lupta pentru voința sufletului vostru și veți conduce regatul. Cineva aruncă prosopul în ring, cineva ridică ramura măslinului, cineva admite sau se naște aici un armistițiu, un pact de non-agresiune în termen de orgoliu. Lucrurile se calmează, spiritele se liniștesc. 5 de spade. Ieșiți dintr-un compromis în care v-ați aflat. Ați compromis ceva, exact cum am spus, ați dat totul și cumva a fost o formă de compromis, pentru că sub o formă sau alta, undeva pe drum, ați simțit, ați avut niște semne, ați fost preveniți cumva de energie, că ceva poate n-a fost în regulă. Ei, iată că intrând în luna ianuarie, cu această nouă energie, veți elimina, da, nu pericolele, ci lucrurile acestea care sunt impediment, da, care sunt ca niște lanțuri prinse de gleznă. Veți avea clar de gândit asupra unei perspective, asupra stabilității voastre, veți cântări opțiunile, pentru că monedele sunt element de timp, element de pământ și element de stabilitate. Încotro mă îndrept, în ce investesc timpul meu pentru a ajunge la stabilitate. Decizia pe care voi o veți lua aici, rapid, vă duce către 10 de monede. Cu Marea Preoteasă veți ști. Voi deja știți cumva, iar dacă nu știți conștient, veți avea un soi de realizare, de trezire a sufletului care vă va da indicii clare în ce direcție să mergeți. Iată, Puznicul. O ușoară introspecție sau o ușoară retragere. Unii dintre voi văd că veți dori să vă retrageți realmente din această stare de conflict și de compromis. Și foarte bine faceți, pentru că vă va fi de foarte bun augur. Odată ce încheiați pierderea, evident că se lasă loc pentru un nou început, care clar este unul de bun augur. Este un sens de împlinire, de noroc, cum spunem noi în românește, noroc chior. Și iată că alegerea are legătură cu relația voastră posibil sau cu o decizie pe care voi o gândiți de ceva vreme și poate nu ați îndrăznit să o aduceți la lumină. Ajungeți la o conștientizare după un timp îndelungat de gândire și de răzgândire. 3 de spade. Eliminați clar, începeți anul în forță, veți elimina fiecare durere în parte sau cel puțin le conștientizați, pentru ca din această lună să începeți acest proces de metamorfoză, de transcendere, de a transcende acest proces de alchimizare a durerii, de a transforma experiența mea trecută în înțelepciunea mea din viitor. Mai avem o carte aici, ce avem de vindecat sau pe ce anume să ne bazăm când ne vindecăm, care este cauza sau la ce trebuie să fim atenți. Șarpele, simbolul scorpionului. Și aici avem închidere de ciclu, dușman, cineva care a fost malițios, ați stat tot timpul în gardă, să fiți isteți în luarea deciziei și mai spune cealaltă femeie. Posibil unii dintre voi să fie avut parte recent de o trădare, dar vorbim aici de energie feminină și de voi care nu ați ascultat-o. Pentru că v-am spus, aici are legătură cu energia feminină, iar energia feminină în esență este intuiția. Ascultați-vă intuiția în ianuarie, pentru că veți avea în mână efectiv diamantul în care, când veți uita, vă va lumina calea. Mai departe, pe plan material, și aici lucrurile se întâmplă repede, avem cavalerul de bâte, 4 de cupe, 6 de spade,
Iată, regele de monede și 7 de cupe. Sunteți în fața unei decizii dacă să rămâneți în această relație sau în acest loc sau în acest serviciu în care nu vă simțiți apreciați sau să mergeți mai departe către alt loc unde evident să fiți apreciați și recunoscuți. Decizia pe care voi o aveți de luat, dragii mei, este una rapidă. Este ceva ce nu mai suportă amânare pentru că aceste cupe s-au umplut prea tare și aici este nevoie să intre altceva nou. Nu vă puteți bucura de ce aveți pentru că există un cârlig care vă trage înapoi în trecut. 6 de spade vorbește despre o cale nouă a vindecării prin care voi să intrați în puterea voastră, să fiți regele de monede, adică stabil, prosper și într-un mediu normal, natural, organic. Și alegerile voastre sunt aici în față. Aveți opțiuni, aveți de unde alege și veți avea de unde alege. Inclusiv pe plan financiar sau la serviciu veți avea niște alegeri de făcut care se vor prezenta în viața voastră repede și pentru care va trebui să vă hotărâți la fel de repede. Veți avea opțiuni. Iată. Veți avea de semnat niște contracte, veți avea posibil de schimbat niște roluri sau un job. Unii dintre voi trebuie să vă înscrieți la o calificare sau unii dintre voi este necesar acum să folosiți o diplomă din trecut. Văd aici un rost de, văd aici acte, semnături, birocrație, ceva ce implică niște drumuri, dar cavalerul de spade este cel mai rapid cavaler. Ca și timp înseamnă rapid. Toate lucrurile acestea se vor derula foarte rapid în viața voastră. Am văzut o carte, 5 de monede. Este momentul să nu mai fiți o victimă și nici să nu mai fiți triști. Să încercați să fiți ușor mai pozitivi. Vă vorbesc din experiență în legătură cu Scorpionul pentru că am oameni în jur care sunt mai apăsați, știți, le e mai greu să zâmbească. Eu înțeleg energia Scorpionului, dar trebuie să vedeți soarele mai mult și să luați o decizie. Această decizie pe care voi o cântăriți aici cu 2 de monede are nevoie de acțiune. Vedeți că aici bărbatul este mai sus în poză, care de fapt reprezintă energia masculină, care decide, ia acțiune acum, în momentul vorbirii. Veți avea de luat această hotărâre cu privire la finanțele voastre, la locul de muncă, dacă să-l schimbați. Vă văd implicați în niște treburi birocratice care evident că vă duc către noroc. Uite, o să iau și aici o carte oracol. A ieșit bucuria, petrecerea, vă veți bucura în urma deciziei luate, dacă nu imediat, în 3 săptămâni, 3 luni, într-un interval de 3. Schimbările care vin către voi să știți că nu vor putea fi controlate de voi, nici de departe, adică se întâmplă niște schimbări pentru voi aici, pentru care va trebui să decideți să le luați. Este un tren care oprește acum. Vă urcați în el, va fi bine. Nu vă urcați în el, nu-i nimic, viața merge înainte, însă cumva rămâneți prinși într-o vibrație mai joasă. Alegerea vă aparține. Iar aici, la planul emoțional, avem din nou eremitul, avem regele de bâte, se repetă acest rege, avem 5 de monede, se repetă și acesta, avem
Cavalerul de monede și turnul. Cineva v-a promis ceva sau a făcut niște afirmații sau a ofertat ceva, a venit către voi sub o formă, dar s-a prezentat pentru unii deloc, iar pentru alții complet opus față de ce au spus. Nu și-au respectat cuvântul dat. Și tocmai de aceea voi sunteți acum retrași pentru că ați avut parte de un șoc în legătură cu această ofertă care v-a lăsat efectiv cu ochii în soare și de acolo ați lăsat la suprafață o doză de orgoliu care este sănătos pentru că vă apără și vă protejează, dar în egală măsură vă poate băga ușor și în dezechilibru. Pentru alții dintre voi, să știți că veți avea o realizare din aceasta de natură spirituală foarte profundă în legătură cu în legătură cu lumea în care trăim. Veți avea un soi de realizare, eu știu ce văd aici, nu vreau să vă influențez. Veți face niște descoperiri în legătură cu planul material, cu lumea în care trăim, cu niște lucruri din astea subtile care nu sunt pentru cei slabi de înger. Gelozie. Încercați să vă detașați de acest sentiment de gelozie. Nu este încă un an în care voi veți fi singuri. Cărțile spun clar, energia este foarte clară pentru voi. 5 de monede înseamnă această pierdere. 3 de spade înseamnă această pierdere, însă vă veți reface și veți fi de 2 ori mai puternici ca înainte. Cineva, într-adevăr, nu s-a ținut de cuvânt, a promis ceva și când credeați că totul este miere și zahăr, uite cât de acru a ieșit deznodământul. Posibil unii să fi fost căsătoriți și să fi divorțat între timp, există și această promisiune, însă Marele Preot aici vine și vă spune că dacă îndepărtați această energie din viața voastră, începând cu luna ianuarie, intrați pe o pantă lină și prosperă a vieții voastre, care are într-o stație, dacă vă urcați în tren, iubire pentru voi. Încă un mesaj aici. Este o lună foarte bună pentru toată lumea, să știți. Profitați de energie. Palmierul, care vorbește despre stabilitate, siguranță, performanță, creștere, anduranță și flexibilitate. Un lucru, cumva, din experiență am remarcat, că într-adevăr s-ar putea pe aici, colo, voi să fiți ușor inflexibili. Sunteți guvernați de Marte și de Pluto, este de înțeles, aveți o forță debordantă și o energie foarte puternică, dar iată că vă îndeamnă energia acum să faceți apel la lucrurile frumoase din viața voastră pentru care să fiți recunoscători, pentru că aveți parte de soare, de un început luminat. Oglinda. Oglinda spune că mă reflect în celălalt. Oglinda vorbește și despre imaginea noastră proprie, despre relațiile noastre care se reflectă în oglindă și în noi înșine, despre rănile noastre și despre introspecție. Iată, dragii mei, clar, tranzitul lui Pluto de anul viitor vă marchează, clar, retrogradarea lui Marte din Gemeni vă marchează, vă duce în trecut, unde este nevoie să curățați tot. Pe voi vă va găsi anul 2023 și luna ianuarie pe câmpul de luptă, dar veți fi și primii care vor câștiga dintre toate celelalte semne războiul, dacă putem spune așa, lupta în arta autovindecării. Bun, ce mai luăm aici? Uite, o să mai iau o carte din aceasta oracol. Un mesaj general pentru Scorpion. Virtute. V-am spus că va fi o lună spirituală, de asemenea, pentru voi. Spune așa, vei recunoaște sau vei ajunge să descoperi atribute
spirituale care te vor ajuta și pe tine și pe ceilalți să crești, sau experiența ta anterioară te va ajuta să evoluezi spiritual atât pe tine cât și pe ceilalți. Poți transmite cunoașterea ta mai departe și către ceilalți, dar în egală măsură și tu înveți din propria ta experiență cum să te ridici. Dragii mei, voi sunteți pasărea Phoenix și punct. Ca semne astrologice, la relație avem Balanță, Gemeni, Fecioară, Leu, Capricorn, Vărsător, Rac, Fecioară din nou, Leu, Berbec și Pești. La partea de plan material aveți Berbec, Taur, Gemeni, Pești, toate semnele de pământ, dar mai degrabă Fecioară, Vărsător, Berbec din nou. Aveți în plan financiar, cumva veți avea legătură cu cineva care învață să meargă. Nu știu în ce măsură este important acest mesaj pentru voi, dar cine știe dacă mi-a venit. Și Scorpion. Am avut o întrerupere așa în gândire pentru că mi-a venit mesajul așa vi-l transmit. Iar aici la partea de sănătate, trebuie să le iau în mână pentru că îmi reflectă lampa. Așa, la partea de sănătate avem Fecioară, Berbec sau Scorpion, foarte interesant, Taur și Leu. Foarte multă energie de foc și de pământ aveți, dragilor. Aveți toate semnele, dar focul și pământul este mai puternic aici pentru voi ca interacțiune. Vom vedea de ce. Talismanele. Iată, este o lună a vindecării, este o lună în care să începeți să aveți o rutină sănătoasă, să aveți grijă de voi. Este o lună în care lucruri noi încep. Sunteți în fața unui nou început, care este frumos și benefic pentru voi și vindecător. Iubirea vă așteaptă. Aveți floarea de lotus, simbol al spiritualității, steaua, dorințele care vi se îndeplinesc. Iubire, din nou, inițiala V, inițiala G, un pantof, mitul cenușăresei despre care tot vorbeam și ceasul, știți, cenușăreasa ora 12, basmul devine realitate, cumva, cristalinul, veți face niște descoperiri spirituale foarte profunde sau cel puțin, dacă nu, vă veți alinia foarte mult la sufletul vostru și la intuiția voastră. O situație care a fost urâtă se transformă în ceva frumos. Urât, frumos. Aveți o pisică sau o vulpe, această luptă pentru orgolii se încheie cu floarea de lotus aici. Lotusul trăiește pe noroi, în mâl, deci ceva întunecat poate da frumusețe și noroc. Începeți anul într-o frecvență a norocului. Dragii mei, vă îmbrățișez tare, vă doresc să aveți un an 2023 plin de liniște în primul rând și de sănătate și mai apoi de vindecare. Aveți parte de iubire, iubirea există pretutindeni, noi ne ducem cu cordonul energetic în frecvența iubirii, drept urmare prin deciziile pe care le veți lua și slavă Domnului că aveți o capacitate extraordinară de a filtra și de a simți lucrurile când vine vorba de intuiție, veți ajunge să trăiți un apogeu frumos, să trăiți lucruri minunate anul acesta, pe care vi le doresc din tot sufletul. Să fiți bine, să fiți sănătoși
și în armonie. Vă îmbrățișez pe toți cu drag până data viitoare. Pa, pa!